Tic-tacul ceasului vechi de pe perete era singurul sunet care spărgea tăcerea apăsătoare din apartamentul Elenei. Fiecare secundă părea să bată ca un ciocan în tâmpla ei, o numărătoare inversă crudă spre un dezastru iminent. Pe masa din bucătărie, sub lumina slabă a unui bec chior, zăcea notificarea de evacuare. Hârtia ieftină cu litere roșii, agresive, părea că pulsează de răutate. 2 zile. Atât mai avea. În palmă, strângea cu putere singura ei avere, 5 bancnote mototolite, totalizând 500 de lei. Simțea textura aspră a hârtiei și răceala metalică a ultimelor monede. Nu erau doar bani, erau ultimele fărâme de demnitate, ultimul zid subțire dintre familia ei și strada rece. Aerul din cameră era stătut, impregnat cu mirosul de praf și de frică. Un fior rece i-a urcat pe șira spinării, nu din cauza curentului, ci din cauza golului înghețat care îi se căsca în stomac. Inima îi bătea cu putere, un ritm haotic care spunea o singură poveste, povestea unei mame încolțite, a unei femei la capătul puterilor. Stomacul o durea de foame, o durere surdă, familiară, pe care învățase să o ignore în ultimele săptămâni. Aseară, ca și în multe alte serii, cina ei fusese un pahar cu apă și zgomotul farfuriilor goale pe care le spăla. Tot ce agonisea era pentru ei, pentru Leo și Sofia. Se uita la ei acum, adormiți. Sofia, la cei 9 ani ai săi, dormea cu o inocență dureroasă, cu un ursuleț de pluș peticit strâns la piept. Leo, la 16 ani, avea o frunte încruntată chiar și în somn. Stresul casei se lipise de el ca o a doua piele, transformându-l dintr-un adolescent plin de viață într-un băiat tăcut și retras. Profesoara lui sunase din nou. Notele lui cădeau în gol, la fel ca speranțele Elenei. O vinovăție copleșitoare i-a strâns gâtul ca o menghină. Nu doar că nu le putea oferi un viitor, le fura prezentul. Bucată cu bucată, lacrimi tăcute, fierbinți, au început să îi se prelingă pe obraj, arzând pielea obosită. Erau lacrimi nu de autocompătimire, ci de o furie neputincioasă împotriva unei lumi care părea să-i fi întors spatele. Într-un colț al camerei, acoperită cu un cearșaf pentru a oferi de praf, stătea mașina ei de cusut. Odată fusese extensia mâinilor ei, sursa ei de mândrie și de venit. Zgomotul ei ritmic era coloana sonoră a vieții lor, promisiunea că, indiferent de greutăți, vor avea ce pune pe masă. Acum era un monument tăcut al eșecului. O piesă esențială cedase, iar reparația costa mai mult decât toți banii pe care îi avea. Degetele ei, altădată agile și sigure pe țesături fine, zăboveau acum în aer, neștiind ce să mai facă. Atingea metalul rece al mașinii și simțea un gol imens. Nu era doar o unealtă stricată, era o parte din ea care murise. Fără ea, Elena nu mai era croitoreasă, era doar șomeră. Doar o altă cifră în statisticile sumbre. A închis ochii, încercând să-și amintească sunetul lacului perforând materialul, mirosul de ulei de mașină amestecat cu cel de bumbac proaspăt călcat. Dar amintirea era îndepărtată, estompată, ca o fotografie veche dintr-o altă viață, o viață care nu mai era a ei. Cele 48 de ore care îi mai rămăseseră se întindeau în fața ei ca un abis. Noaptea, pereții apartamentului minuscul păreau că se strâng în jurul ei, sufocând-o. Fiecare scârțâit al podelei, fiecare zgomot de pe scară o făcea să tresară, imaginându-și proprietarul venind să îi arunce lucrurile în stradă. Orașul de afară trăia, respira, plin de lumini și sunete, o lume vibrantă din care ea și copiii ei erau pe cale să fie excluși. Se simțea ca o fantomă în propria viață, invizibilă pentru toți cei care treceau pe lângă ea. A încercat să doarmă, dar somnul era un lux pe care nu și-l mai permitea. Mintea ei era un vârtej de scenarii catastrofale, fiecare mai terifiant decât celălalt. Unde se vor duce? Ce vor mânca? Cum avea să o protejeze pe Sofia de frigul nopții și pe Leo de umilința de a fi fără adăpost? Fiecare întrebare era un pumnal care îi se înfigea și mai adânc în suflet. Panica era o fiară care îi zgâria pe dinăuntru, lăsând-o fără aer, cu inima bătându-i să-i spargă pieptul. 2 zile. Doar 2 zile. Elena s-a ridicat și s-a apropiat din nou de masă. A luat în mână cele 500 de lei. Hârtia era caldă acum, impregnată de căldura și disperarea ei.
Putea cumpăra mâncare pentru câteva zile, amânând inevitabilul. Putea plăti o noapte la o pensiune sordidă, prelungind agonia. Sau putea face ceva nebunesc. O idee care încolțise în mintea ei în ultimele ore de veghe, o idee născută din epuizare și din refuzul final de a se preda. A privit bancnotele care tremurau în mâna ei. Erau ultima lor plasă de siguranță, garanția fragilă a câtorva mese calde și a unui acoperiș deasupra capului pentru încă 48 de ore. Sau puteau fi biletul la un pariu imposibil, o aruncare de zaruri care putea fie să îi salveze, fie să îi arunce definitiv în prăpastie. A simțit greutatea privirilor adormite ale copiilor ei pe umerii săi. Ce ați face în locul ei? Ați ceda disperării, folosind ultimii bani pentru a supraviețui încă o zi? Sau ați risca absolut totul pentru o singură șansă, oricât de mică ar părea ea? Cu o furie născută din disperare, Elena a petrecut noaptea navigând pe internet de pe telefonul ei vechi, cu ecranul crăpat. Ochii o usturau de la lumina albastră și de la nesomn, dar nu se putea opri. Fiecare anunț de angajare cerea calificări pe care nu le avea. Fiecare apartament de închiriat costa o avere. Apoi, într-un colț obscur al unui site guvernamental, a văzut cuvintele licitație publică, proprietăți executate. O idee nebunească, o scânteie periculoasă a început să prindă contur în mintea ei epuizată. A derulat lista cu degete tremurânde, trecând peste terenuri agricole și spații comerciale, până când un anunț i-a atras atenția. Un depozit dărăpânat la marginea industrială a orașului. Preț de pornire, 50 de lei. 50 de lei. Suma era atât de absurd de mică, încât părea o greșeală de tipar sau o capcană evidentă. Inima a început să-i bată cu putere. Un ritm amestecat de speranță și teamă. Un acoperiș, oricât de stricat, oricât de umil. Era un acoperiș. Speranța este un drog periculos pentru cei care nu mai au nimic. Elena s-a agățat de această posibilitate ilogică cu toată puterea. A citit și a recitit descrierea sumară a proprietății. Depozit, structură metalică, necesită reparații capitale. Cuvintele erau un eufemism, știa asta, dar mintea ei le ignora. Se imagina deja curățând locul, reparând ce se putea repara, instalându-și mașina de cusut într-un colț și pornind o nouă viață. A închis ochii și, pentru o clipă, a putut aproape să audă zumzetul mașinii, să simtă textura materialelor sub degete. Această viziune a fost suficientă. A luat decizia în acea secundă. A simțit din nou în buzunar cele 500 de lei. Erau banii de mâncare pentru copii, erau siguranța lor pentru următoarele zile. Dar acum, în mintea ei, se transformaseră. Nu mai erau bani de supraviețuire, ci capital de investiții. O investiție într-un viitor incert, o aruncare de zaruri cu destinul. O greață i-a urcat în gât, dar a înghițit-o în sec. Nu mai avea de ales. A doua zi dimineață, atmosfera din sala de licitații era rece și impersonală. Mirosul de cafea stătută și hârtie veche plutea în aer. Elena se simțea mică și deplasată printre bărbații în costume ieftine, cu fețe plictisite, care păreau să fie acolo din obișnuință. Când a venit rândul lotului 7B, depozitul, inima îi bătea atât de tare, încât era sigură că toți o pot auzi. 50 de lei, preț de pornire pentru lotul 7B, a anunțat funcționarul monoton. Tăcere. Nimeni nu era interesat de o ruină. Cu mâna tremurândă, Elena și-a ridicat numărul. 50 de lei. Odată, a continuat vocea. Elena și-a ținut respirația. 50 de lei de 2 ori. O picătură de sudoare i s-a prelins pe tâmplă. A judecat pentru doamna cu numărul 23 pentru suma de 50 de lei. Ciocanul a lovit lemnul cu un sunet sec, final. A câștigat, sau, mai degrabă, a cheltuit o parte din ultimii ei bani pe o necunoscută. Un sentiment de triumf gol i-a umplut pieptul, imediat înăbușit de o panică rece. Acum nu mai exista cale de întoarcere. Împachetatul a fost rapid și tăcut, nu aveau multe de luat. Câteva cutii cu haine, vesela ciobită, jucăriile Sofiei și cărțile lui Leo. Fiecare obiect părea să poarte greutatea eșecului ei. Elena încerca să zâmbească, să le vorbească copiilor despre noua lor aventură, dar vocea îi suna fals chiar și pentru propriile urechi.
Sofia era entuziasmată de idee, punând întrebări neîncetate despre cum va arăta noua lor casă. Leo însă era tăcut. El înțelegea mai multe. Vedea disperarea din ochii mamei sale, simțea tensiunea care plutea în aer ca un fum gros. Tăcerea lui era o acuzație mai puternică decât orice cuvânt. Elena simțea privirea lui ațintită asupra ei, o privire care o făcea să se simtă vinovată și neputincioasă. A lipit cu bandă adezivă ultima cutie, sunetul ascuțit al benzii, părând să rupă tăcerea apăsătoare. Erau gata. Gata să lase în urmă singura casă pe care copiii o cunoscuseră vreodată, pentru a merge spre un loc pe care ea însăși nu-l văzuse niciodată. Călătoria cu autobuzul spre periferia industrială a fost lungă și anevoioasă. Peisajul urban familiar, cu parcuri și blocuri de apartamente, s-a transformat treptat într-o succesiune monotonă de fabrici părăsite, garduri de sârmă ghimpată și terenuri virane pline de buruieni. Aerul din autobuz era îmbâxit, un amestec de motorină și transpirație. Elena o ținea strâns de mână pe Sofia, care adormise cu capul pe umărul ei. Greutatea mică a copilului era o prezență fizică a responsabilității ei zdrobitoare. La fiecare zdruncinătură a autobuzului, stomacul Elenei se strângea și mai tare. Încerca să-și imagineze depozitul, să-l transforme în minte într-un loc primitor, dar imaginea refuza să se formeze. În schimb, vedea doar rugina și decăderea pe care le zărea pe geam. Autobuzul a oprit cu un scârțâit ascuțit într-o stație care nu era altceva decât un stâlp ruginit pe marginea unui drum gol. Capăt de linie, a anunțat șoferul, fără să se uite la ei. Când au coborât, un vânt rece și tăios i-a lovit în plin. Purta cu el un miros industrial, un amestec înțepător de chimicale, metal ruginit și pământ umed. Sunetul autobuzului care se îndepărta a lăsat în urmă o tăcere asurzitoare, spartă doar de șuieratul vântului printre clădirile abandonate și de un zângănit metalic, îndepărtat și sinistru. Erau complet singuri. În fața lor, la capătul unei alei pline de gropi, se înălța depozitul. Imaginea a fost ca un pumn în stomac. Elena a simțit cum aerul îi se taie. Era mai rău decât își imaginase, mult mai rău. Iluzia fragilă pe care și-o construise în minte s-a spulberat într-o mie de cioburi. Ceea ce stătea în fața ei nu era o oportunitate, era o condamnare. Sofia s-a ascuns în spatele ei, speriată de aspectul clădirii. Leo a lăsat jos cutia pe care o căra cu un zgomot surd și a privit structura cu o expresie de neîncredere totală. Inima Elenei a început să bată din nou, de data aceasta cu ritmul lent și greu al disperării pure. Depozitul era o fantomă de metal și beton, o ruină completă. Acoperișul din tablă ondulată, odată probabil argintiu, era acum o dantelă de rugină maronie, ciuruită de nenumărate găuri, prin care cerul gri părea să se uite batjocoritor la ei. Pereții erau mânjiți cu grafiti vechi, estompate și brăzdați de crăpături adânci ca niște cicatrici. O parte a unui perete lateral se prăbușise, lăsând la vedere scheletul contorsionat al structurii metalice. Ușa masivă de metal atârna într-o balama, scârțâind jalnic la fiecare adiere a vântului. Nu exista nicio urmă de viață, nicio culoare, doar nuanțe de gri, maro și ruginiu. Era un monument al abandonului și al decăderii. Elena a simțit cum picioarele îi se înmoaie. Speranța care o adusese până aici s-a evaporat, lăsând în urmă un gol rece și dureros. A făcut un pas înainte, apoi încă unul, ca un somnambul care merge spre un coșmar. Împingând ușa care scârțâia, au intrat. Primul impact a fost mirosul. Un val de aer greu, umed, i-a lovit. Era un miros complex și copleșitor. Izul ascuțit de mucegai, mirosul feros al ruginei și duhoarea dulceagă a putreziciunii. Aerul era atât de stătut, încât părea aproape solid, greu de respirat. În interior, penumbra era spartă doar de câteva raze de lumină palidă care pătrundeau prin găurile din acoperiș, creând coloane de praf ce dansau lent în tăcere. Podeaua de beton era o capcană. Fracturată în zeci de locuri, cu plăci întregi ridicate sau scufundate, era acoperită de un strat fin de praf umed și mâzgă. Elena a trebuit să o prindă pe Sofia de mână ca să nu alunece. Fiecare pas era o negociere cu terenul periculos. Era evident că acest loc nu fusese conceput pentru a adăposti oameni, ci pentru a strivi orice urmă de speranță.
Privirea Elenei a cuprins interiorul vast și gol. Într-un colț, o grămadă imensă de lăzi de lemn putrezite stătea gata să se prăbușească. În altul, anvelope vechi, crăpate, formau un munte negru și sinistru. Peste tot erau împrăștiate resturi nedefinite, bucăți de metal contorsionat, pungi de plastic sfâșiate, sticle sparte și grămezi de gunoi care zăceau acolo de ani de zile. Un zgomot rapid, un foșnet, a făcut-o să tresară. A văzut o umbră furișându-se pe lângă un perete, un șobolan, probabil unul dintre mulți locuitori ai acestui palat al decăderii. Un fior de repulsie i-a urcat pe șira spinării. Nu doar că locul era o ruină, era insalubru, periculos. A simțit cum furia se amestecă cu disperarea. Cum a putut fi atât de naivă? Cum a putut să-și aducă copiii aici? A strâns pumnii atât de tare încât unghiile i-au intrat în carne. Apoi a conștientizat pe deplin realitatea practică. Nu exista electricitate, nici un bec, nici o priză, doar fire smulse atârnând din tavan ca niște spânzurători în miniatură. Nu exista apă curentă. Un robinet ruginit ieșea dintr-un perete, dar când a încercat să-l rotească, a scos doar un scârțâit metalic și un puf de praf roșiatic. Fără lumină, fără apă, fără căldură. Iarna se apropia. Vântul care se strecura prin nenumăratele crăpături era deja rece ca gheața. A imaginat nopțile petrecute aici, în întuneric total, ascultând vântul și zgomotele șobolanilor, tremurând de frig sub pături subțiri. A privit-o pe Sofia, care începuse să plângă în tăcere, cu fața ascunsă în haina ei. Apoi l-a privit pe Leo, care stătea nemișcat în mijlocul depozitului, cu umerii căzuți, înfrânt. Imaginea aceasta i-a frânt inima. Este doar temporar, a șoptit Elena, dar cuvintele i-au murit pe buze. Sunau goale și mincinoase. Leo s-a întors spre ea, iar în ochii lui nu mai era furie, ci o dezamăgire profundă, matură, care a durut-o mai mult decât orice țipăt. Temporar, a întrebat el cu o voce joasă, lipsită de orice emoție. Unde suntem, mamă? Ce este locul ăsta? Întrebarea plutea în aerul greu, fără răspuns. Elena nu avea un răspuns. Nu putea să mintă. Nu mai putea. Adevărul era acolo, în jurul lor, în fiecare crăpătură, în fiecare pată de rugină. A adus-o la tăcere. Vinovăția a copleșit-o, o greutate fizică care a făcut-o să se aplece, ca și cum ar fi cărat pe umeri întreaga structură dărăpânată a depozitului. A simțit cum lacrimile îi umplu din nou ochii, dar de data aceasta nu le-a lăsat să curgă. Simțea că nu mai are dreptul nici măcar la propriile lacrimi. Acesta nu era un adăpost, era o cușcă de beton și metal ruginit, izolată de restul lumii, unde erau prinși de propria ei decizie stupidă și disperată. Ferestrele înalte, acoperite cu un strat gros de murdărie și grații de fier, nu lăsau să intre lumina, ci doar accentuau sentimentul de închisoare. Elena a privit în jur la spațiul vast, rece și neprimitor. Aici trebuia să trăiască. Aici trebuia să-și crească copiii. Gândul a fost atât de monstruos, încât i s-a tăiat respirația. A simțit cum panica, o fiară pe care credea că a lăsat-o în urmă în vechiul apartament, se întoarce cu o forță înzecită. O lovea în valuri, lăsând-o amețită și fără aer. Acum nu mai aveau nici măcar cele câteva sute de lei. Îi cheltuise pe acest mormânt, atinsese fundul prăpastiei. A căzut în genunchi pe podeaua rece și spartă, ignorând murdăria și umezeala. Sunetul slab al genunchilor lovind betonul a fost singurul zgomot pentru o clipă. Și-a acoperit fața cu mâinile. Mâinile care ar fi trebuit să coasă, să creeze, să ofere alinare, acum nu puteau decât să ascundă rușinea și disperarea de pe chipul ei. Nu mai era loc de speranță, nu mai era loc de planuri. Exista doar realitatea brutală a acestei ruine și tăcerea acuzatoare a copiilor ei. A auzit pașii lui Leo apropiindu-se. S-a pregătit pentru reproșuri, pentru furie. În schimb, a simțit o mână pe umărul ei. O mână ezitantă, dar fermă. Era mâna fiului ei. Nu a spus nimic, dar gestul lui a fost ca un colac de salvare aruncat în oceanul disperării ei. Chiar și aici, în acest loc uitat de lume, nu era complet singură. Falsa speranță a licitației se dovedise a fi o capcană mult mai crudă decât evacuarea. Acolo, pe strada aglomerată, ar fi fost vizibili, ar fi putut cere ajutor.
Aici, în această zonă industrială moartă, erau invizibili. Uitați, nimeni nu știa că sunt aici. Nimeni nu i-ar fi auzit dacă ar fi strigat. Elena a ridicat capul și a privit prin gaura din acoperiș. Un nor întunecat trecea peste peticul de cer vizibil. Picături reci de ploaie au început să cadă prin gaură, lovind podeaua de beton cu un ritm monoton și deprimant. Fiecare picătură era ca o confirmare a eșecului ei total. A închis ochii, lăsând frigul și sunetul ploii să o învăluie. Atingerea mâinii lui Leo pe umărul ei era singurul punct de căldură într-o lume care devenise brusc rece ca gheața. Acesta era fundul prăpastiei. Nu mai avea unde să cadă. Stând în genunchi pe podeaua rece a depozitului, înconjurată de decădere și de sunetul ploii care se scurgea prin acoperișul găurit, Elena a simțit pentru prima oară o liniște terifiantă. Liniștea care vine atunci când nu mai ai absolut nimic de pierdut. Speranța o părăsise, lăsând în urmă un gol imens, dar și o claritate dureroasă. A privit fețele copiilor ei, umbre în penumbra din ce în ce mai adâncă a serii. Pe chipul Sofiei se citea frica pură. Pe cel al lui Leo, o resemnare sumbră care o durea mai mult decât orice. Ea îi adusese aici. Ea îi târâse în acest coșmar. Responsabilitatea era în totalitate a ei. A inspirat adânc aerul rece și mucegăit. Nu știa ce vor face mâine, nu știa cum vor supraviețui nopții, dar știa un singur lucru: trebuia să se ridice. Pentru ei, chiar dacă se simțea goală pe dinăuntru, trebuia să găsească o fărâmă de forță. Aici, în acest loc al disperării absolute, povestea lor nu se putea termina. Trebuia să fie un nou început. Cu o hotărâre rece, născută din absența oricărei alte opțiuni, Elena s-a ridicat în picioare. Praful de pe genunchi i s-a amestecat cu umezeala rece a betonului. Trebuie să facem un loc unde să dormim, a spus ea, vocea răgușită, dar fermă. A evitat să se uite direct la Leo, de teamă să nu vadă din nou acuzația tăcută în ochii lui. A început să se miște, acționând mecanic, împingând o grămadă de resturi metalice cu piciorul. Zgomotul ascuțit al metalului târât pe beton a fost primul sunet productiv din acel loc. O mică sfidare la adresa tăcerii apăsătoare. Trebuiau să supraviețuiască nopții. Acesta era singurul gând care îi mai rămăsese. Singura sarcină pe care mintea ei o mai putea procesa. A început să adune bucăți de carton mai mari și mai uscate, încercând să improvizeze un strat izolator între ei și podeaua înghețată. Fiecare mișcare era un efort, corpul îi era greu, epuizat de foame și de stres, dar continua să meargă, împinsă de o forță primară, instinctul de a-și proteja puii, chiar și într-o situație fără speranță. Leo, după un moment de ezitare, a început și el să ajute. Dar în mișcările lui era o furie abia stăpânită. A apucat colțul unei grămezi masive de lăzi vechi de lemn, care blocau un perete întreg, și a început să tragă. Mușchii îi se încordau, fața îi se congestiona de efort. Lemnul putrezit scârțâia în semn de protest, eliberând un miros de praf uscat și de descompunere lentă. Sofia, speriată, stătea ghemuită lângă singura lor cutie cu pături, urmărindu-i cu ochii mari. Fiecare ladă pe care Leo o smulgea din grămadă și o arunca la o parte cu un zgomot surd, părea o eliberare a frustrării care se acumulase în el de săptămâni întregi. Nu era doar curățenie, era o luptă fizică împotriva situației lor, o încercare disperată de a impune un pic de ordine în haosul care îi înghițise. Elena îl privea, inima strângându-i se. Vedea în el nu doar un adolescent furios, ci și bărbatul care se lupta să devină, încercând să-și protejeze familia în singurul mod în care știa, prin forță brută. Obiectivul lor era simplu: să elibereze un colț cel mai adăpostit de găurile din acoperiș prin care picura o ploaie rece și insistentă. Picăturile loveau podeaua cu un ritm hipnotic, deprimant, fiecare sunet accentuând izolarea și mizeria în care se aflau. În timp ce trăgeau și împingeau, sunetele eforturilor lor umpleau depozitul, amestecându-se cu șuieratul vântului și zângănitul îndepărtat al unor bucăți de tablă desprinse. Era un efort aproape absurd, ca și cum ar fi încercat să măture deșertul cu o perie. Grămada de lăzi părea fără sfârșit, un monument putred al neglijenței. Aerul era plin de spor de mucegai și praf, făcându-i să tușească. Mâinile Elenei erau deja murdare și zgâriate,
degetele ei fine, obișnuite cu mătasea și catifeaua, luptându-se acum cu așchii și rugină. Dar nu se opreau. Mișcarea îi ținea în viață, îi împiedica să se gândească la întunericul care se aduna afară și la noaptea lungă și rece care îi aștepta. Era o terapie prin muncă sisifică. Dezastrul, sau poate miracolul, s-a produs brusc. Leo, epuizat și nervos, a tras prea tare de o ladă de la bază. Structura, deja precară, a scârțăit sinistru pentru o fracțiune de secundă. Apoi, cu o lentoare de coșmar, întregul turn de lăzi de lemn a început să se încline. Leo, ferește-te!" a strigat Elena, dar era prea târziu. Un vacarm asurzitor de lemn sfărâmat și ecouri metalice a zguduit depozitul. Grămada s-a prăbușit, aruncând lăzi putrezite în toate direcțiile. Una dintre ele, mai grea, a lovit peretele din spatele grămezii cu un impact surd și puternic. Sunetul a fost ca o explozie înăbușită, urmat imediat de o ploaie de praf și așchi. Timp de câteva secunde, nimeni nu a mișcat, nimeni nu a respirat. Tăcerea care a urmat a fost mai grea și mai amenințătoare decât zgomotul prăbușirii. Elena a simțit cum inima îi se urcă în gât o bilă de gheață și panică. Singurul ei gând era pentru siguranța fiului ei, ascuns undeva în norul de praf. "Sunt bine," a venit vocea înfundată a lui Leo din mijlocul norului de praf, care se așeza lent. Elena a scos un suspin de ușurare care a lăsat-o fără putere. Sofia a început să plângă, speriată de zgomot. Pe măsură ce praful se risipea, lumina slabă a după amiezii a dezvăluit dezastrul. Lăzii sparte erau împrăștiate peste tot. Dar nu asta le-a atras atenția. Privirea lor a fost ațintită asupra peretelui. În locul unde lovise lada, se căsca o crăpătură mare, neregulată, și peretele în sine era ciudat. Nu era betonul solid sau tabla ondulată din restul depozitului. Părea mai subțire, acoperit cu un strat de tencuială fărâmițată. Era rigips, un perete fals, construit în interiorul structurii masive a depozitului. Întrebarea a apărut instantaneu în mintea Elenei, alungând pentru o clipă disperarea. De ce ar construi cineva un perete de rigips în mijlocul unui buncăr industrial? Era un detaliu care nu se potrivea. O notă discordantă în sinfonia decăderii. Leo s-a apropiat de perete, cu o expresie de curiozitate precaută pe chip. A șters praful de pe suprafața de lângă crăpătură și a lovit-o ușor cu încheieturile degetelor. Sunetul a fost revelator. Nu era sunetul plin, solid, al betonului. A fost un sunet înfundat, rezonant, un sunet gol. S-a uitat la Elena cu ochii măriți. A lovit din nou, mai tare, gol, ca și cum ar fi bătut într-un sicriu. Un fior a trecut prin Elena, a făcut câțiva pași, apropiindu-se, și a atins și ea suprafața rece și prăfuită. Leo avea dreptate. În spatele acestui perete subțire nu era nimic. Sau, mai degrabă, era un spațiu gol. Instinctul, un sentiment pe care îl credea amorțit de mult timp, a început să se trezească. Ceva nu era în regulă cu acest loc, dar într-un mod care nu avea legătură cu sărăcia și abandonul. O nouă energie, una alimentată de mister, a început să pulseze în aerul stătut. Era primul lup deschis, prima întrebare reală într-o mare de răspunsuri deprimante. Băiatul s-a aplecat și și-a apropiat fața de crăpătura proaspăt formată. A stat nemișcat o clipă, apoi s-a tras înapoi brusc, ca și cum ar fi atins ceva neplăcut. "Ce e?" a întrebat Elena, cu vocea abia șoptită. "Vine aer de aici," a spus Leo. Un curent de aer. Dar nu era vântul umed și tăios de afară, care se strecura prin toate găurile depozitului. A apropiat și Elena mâna, a simțit. Era un aer diferit. Rece, da, dar un rece uscat, stătut. Un aer care nu mai circulase de foarte, foarte mult timp. Și purta cu el un miros subtil, dar distinct. Nu mirosul de mucegai și rugină al depozitului, ci ceva mult mai vechi. Un miros de praf sigilat, de timp încremenit. Un arepio i-a parcurs șira spinării. Nu era un fior de frig sau de frică, ci unul de anticipare. Misterul se adâncea. Ce se putea ascunde în spatele unui perete fals, într-un depozit abandonat, care să respire un aer atât de vechi? Era o anomalie care cerea să fie investigată. Fără să mai schimbe o vorbă, acționând ca o singură unitate, Elena și Leo au început să lucreze la perete. Disperarea supraviețuirii fusese înlocuită de febra descoperirii.
Au început să rupă bucăți de rigips din jurul crăpăturii. Materialul era vechi și casant, sfărâmându-se ușor sub degetele lor. Sunetul cartonului sfâșiat și al gipsului care cădea pe podea era singurul zgomot în tăcerea concentrată. Praful alb, fin, le acoperea mâinile și hainele, dar nu le păsa. Au creat o gaură, apoi au lărgit-o, rupând cu o energie frenetică, dornici să vadă ce se ascunde dincolo de fațada fragilă. Era un act de distrugere, dar se simțea ca o creație, ca și cum ar fi dat la o parte un văl pentru a dezvălui un secret păstrat de prea mult timp. Sofia se oprise din plâns și îi privea, prinsă și ea de energia ciudată a momentului. Tensiunea din încăpere era acum palpabilă, dar nu mai era tensiunea fricii, ci cea a unui mister pe cale să se dezvăluie. În cele din urmă, gaura a fost suficient de mare pentru ca cineva să se strecoare prin ea. În spatele peretelui fals era întuneric. Un întuneric complet, dens, care părea să absoarbă lumina slabă din depozit. Elena și-a scos telefonul vechi, cu ecranul crăpat, și a activat lanterna. Raza de lumină, slabă și palidă, a tăiat bezna ca un cuțit. A îndreptat-o prin gaură. Primul lucru pe care l-a văzut a fost un alt perete, la aproximativ 1 metru distanță. Dar acesta era diferit. Era făcut din beton solid, netted și rece. A mișcat raza de lumină în stânga și în dreapta. Același beton, în jos. O podea de beton, curată, fără crăpături. În sus, un tavan de beton. Imaginea s-a format încet în mintea ei. În spatele peretelui fals nu era doar un spațiu gol, era o altă încăpere. O cutie de beton construită în interiorul cutiei mai mari de metal a depozitului. Un bunker, un secret solid, ascuns deliberat în spatele unei aparențe de ruină. Inima a început să-i bată cu putere. Leo a fost primul care s-a strecurat prin gaura din perete, aterizând cu un zgomot înfundat pe podeaua de beton de dincolo. Elena i-a urmat, cu inima bătându-i să-i spargă pieptul, și a ajutat-o apoi și pe Sofia să treacă. Odată ajunși înăuntru, sentimentul de izolare a fost total. Sunetele din depozit, vântul, ploaia, scârțâiturile metalice, au dispărut complet, înlocuite de o tăcere absolută ca într-un mormânt. Mirosul pe care îl simțiseră la crăpătură era acum copleșitor. Era mirosul unui spațiu sigilat hermetic timp de decenii, un amestec de praf fin, hârtie veche și aer stătut, lipsit de viață. Lumina telefonului Elenei era singura sursă de lumină, desenând umbre lungi și dansante pe pereții goi de beton. Încăperea era mică, poate 4 pe 4 metri, și aproape complet goală. Era un spațiu auster, funcțional, fără nicio urmă de decor, proiectat pentru un singur scop, să ascundă. Dar să ascundă ce? În centrul camerei, ca un altar într-un templu uitat, se afla un singur obiect, un fișet greu de oțel. Era masiv, înalt până la pieptul Elenei, cu o vopsea gri corojită care dezvăluia pe alocuri metalul solid, fără rugină. Spre deosebire de tot ce se afla afară, în depozitul principal, acest obiect fusese protejat de timp și de intemperii. Părea indestructibil. Un paznic tăcut al oricărui secret conținea o singură ușă, cu o încuietoare cilindrică masivă din alamă, acum pătată și verzuie de la oxidare, le bloca accesul. Alături de fișet, pe podea, se afla un scaun de birou ruginit și un birou metalic gol, acoperit de un strat gros de praf. Privirea Elenei era însă fixată pe fișet. Atracția era magnetică. Orice ar fi fost motivul pentru existența acestui bunker, răspunsul se afla, fără îndoială, în spatele acelei uși de oțel. Senzația de a fi pe punctul de a face o descoperire monumentală era atât de puternică încât aproape că o amețea. S-au apropiat cu o reverență aproape religioasă. Leo a fost primul care a atins mânerul rece de metal și a tras. Nu s-a mișcat nici măcar 1 milimetru. A tras mai tare, cu ambele mâini, venele de pe brațe umflându-se de efort. Fișetul a scos un geamăt metalic slab, dar a rămas închis hermetic. Elena a încercat și ea, forțând cu toată greutatea ei. Nimic. Încuietoarea era un obstacol absolut. Au examinat-o cu lumina telefonului. Nu exista nicio gaură de cheie vizibilă, ci doar un mecanism complex cu cifru, ale cărui numere fuseseră de mult șterse de timp sau de o mână intenționată. Era un safe, nu un simplu fișet.
Frustrarea a început să înlocuiască entuziasmul, să ajungă atât de aproape doar pentru a fi opriți de un strat de oțel și o combinație pierdută. Era o cruzime a sorții. Elena a lovit cu pumnul în ușa de metal. Sunetul a fost sec și dureros și nu a făcut decât să-i accentueze neputința. O furie arzătoare a cuprins-o pe Elena. Nu se putea termina așa. După toată disperarea, după umilința de a-și aduce copiii într-o ruină, soarta nu putea fi atât de crudă încât să le arate ușa către o posibilă salvare doar pentru a le-o trânti în nas. A început să caute frenetic prin încăperea goală, sperând să găsească o cheie, o unealtă, orice. Dar nu era nimic. Doar pereții de beton, biroul gol și scaunul ruginit. S-a sprijinit de fișetul rece, simțind cum energia care o animase se scurge din ea, lăsând loc vechii disperări. Era pe cale să renunțe, să accepte că acesta era doar un alt eșec într-un șir lung de eșecuri. Dar apoi l-a văzut pe Leo. El nu renunțase. Stătea și se uita fix la mecanismul de închidere, cu o concentrare intensă, mintea lui de adolescent lucrând, căutând o soluție, o slăbiciune în fortăreața de metal. Privirea lui a reaprins ceva în Elena. Nu erau încă învinși. Leo s-a întors brusc și, fără un cuvânt, s-a strecurat înapoi prin gaura din perete, în haosul depozitului. Elena l-a auzit cum scotocește prin grămezile de fiare vechi și moloz. Zgomotele de metal lovind alt metal răzbăteau înfundat până la ei. Sofia s-a apropiat de Elena și a strâns-o de mână, speriată de zgomote și de întuneric. După câteva minute, care au părut o veșnicie, fața lui Leo a apărut din nou în deschizătura peretelui. În mână ținea o bucată lungă de bară de armătură, groasă și ruginită, smulsă probabil din vreun stâlp de beton sfărâmat. Ochii lui străluceau în lumina telefonului cu o determinare feroce. Nu era o cheie, dar era o armă, o unealtă, o șansă. A intrat înapoi în bunker, târând bara de metal în urma lui. Sunetul ei zgâriind podeaua de beton a fost un sunet de promisiune, un sunet de luptă. Acum nu mai era vorba de a deschide, ci de a sparge. Au lucrat împreună. Leo a înfipt capătul ascuțit și zimțat al barei în fanta subțire dintre ușa fișetului și cadru. Elena ținea telefonul, direcționând lumina tremurândă spre punctul de atac. Acum, a spus Leo, a început să forțeze, folosind bara ca pe o rangă. Metalul a început să geamă, un sunet de protest lung și prelungit, care le-a zgâriat auzul. Leo a apăsat cu toată greutatea corpului. Bara de armătură s-a îndoit ușor sub presiune. Un scârțâit ascuțit. 1 milimetru. Ușa se depărtase 1 milimetru. Era suficient. A repoziționat bara pentru o priză mai bună. Elena își ținea respirația. Fiecare mușchi din corpul ei era încordat. Nu era doar lupta lui Leo, era lupta lor, a tuturor. Tensiunea era atât de mare încât aerul părea electric. Fiecare geamăt al metalului torturat era un pas mai aproape de răspuns. Erau hoți în propria lor proprietate, spărgând un seif către un destin necunoscut. Leo a mai forțat odată, cu un strigă de efort sugrumat. De data aceasta, ceva a cedat. Cu un trosnet ascuțit, exploziv, care a răsunat ca o împușcătură în buncărul tăcut, mecanismul de închidere s-a rupt. Sunetul a fost atât de brusc și de violent, încât Sofia a țipat și Elena a scăpat telefonul. Pentru o secundă au fost în întuneric total, auzind doar ecoul metalic al zgomotului și respirația gâfâită a lui Leo. Elena a găsit telefonul pe jos, cu mâinile tremurând. L-a ridicat și a îndreptat din nou lumina. Ușa fișetului era întredeschisă. O fantă de întuneric de câțiva centimetri îi invita înăuntru. Leo, epuizat, a tras de mâner. De data aceasta, ușa grea de oțel s-a deschis cu un scârțâit lent, majestuos, dezvăluind conținutul pe care îl păzise cu atâta îndârjire timp de decenii. Timpul părea să se fi oprit. Cei trei stăteau nemișcați, privind în întunericul din interiorul fișetului, cu inimile bătându-le la unison. Raza de lumină a măturat interiorul. Nu era aur, nu erau bijuterii. La prima vedere era dezamăgitor. Interiorul era tixit cu zeci, poate chiar sute, de pungi de plastic groase, de culoare lăptoasă, vidate și sigilate. Erau aranjate în teancuri ordonate, ca niște cărămizi ciudate, umplând aproape tot spațiul. Elena a întins o mână tremurândă și a atins una. Plasticul era rece și neted. A scos o pungă afară.
Era grea, compactă, a îndreptat lumina direct spre ea. Prin plasticul semitransparent a început să distingă forme și culori, linii fine, portrete, cifre. A simțit cum sângele îi îngheață în vene. A recunoscut chipul sobru, familiar, al lui Benjamin Franklin de pe bancnota de $100. A întors punga. De cealaltă parte, fețe la fel de sobre o priveau de pe vechile mărci germane. Nu erau cărămizi, erau teancuri de bani, teancuri imense, comprimate de valută străină. Nu a simțit bucurie. A simțit un șoc paralizant, o senzație de irealitate totală. I-a fost frică să respire, de parcă mișcarea ar fi putut face totul să dispară. A lăsat punga să-i cadă pe podea cu un zgomot înfundat. Leo a scos și el o pungă, apoi încă una. Toate la fel. Dolari americani și mărci germane. O avere de neimaginat, ascunsă într-o cutie de metal, într-un bunker secret, sub o ruină industrială. A căzut în genunchi, copleșită, a deschis una dintre pungi, rupând plasticul cu unghiile. Mirosul de cerneală veche și de bumbac i-a umplut nările. A scos un teanc. Bancnotele erau reale. Asperitatea hârtiei, detaliile fine ale gravurii. A început să râdă, un râs ciudat, sugrumat, la limita dintre bucurie și nebunie. Lacrimile îi se prelingeau pe obraj, amestecându-se cu praful și murdăria. Erau salvați. Într-un mod atât de bizar și de neașteptat, erau salvați. Dar întrebarea a apărut imediat, rece și tăioasă. De unde proveneau toți acești bani? După ce șocul inițial a început să se domolească, Leo, mai pragmatic, a continuat să exploreze fișetul. În spatele ultimului rând de pungi cu bani, ascunse în întunericul cel mai adânc, degetele lui au atins ceva diferit. Nu era plasticul netted, ci o textură aspră, organică. A tras obiectul la lumină. Era un registru gros, legat în piele neagră. A mai scos unul și încă unul. În total, erau 5 registre identice, groase și grele. Elena a luat unul în mână. Pielea era uscată și crăpată la atingere, dar încă solidă. Când l-a deschis, un miros puternic de praf și hârtie îmbătrânită i-a invadat nările. Paginile galbene erau acoperite, de la un capăt la altul, cu un scris de mână caligrafic, meticulos. Coloane nesfârșite de nume, date și cifre. Nu înțelegea ce însemnau, dar ordinea și precizia scrisului îi dădeau fiori. Aceasta nu era contabilitatea unui magazin de cartier, era ceva mult mai serios. Lângă registre, într-o cutie de carton îngălbenită, se afla ultima piesă a puzzle-ului. O duzină de casete audio standard, fiecare așezată cu grijă în locașul ei de plastic. Elena a scos una. Pe eticheta albă, scrisă cu același scris de mână precis ca în registre, nu era niciun nume, niciun titlu, doar o dată, 14 octombrie 1992. A verificat și celelalte. Toate aveau doar date. Majoritatea din anii 1991, 1992 și 1993. A luat caseta rece în palmă. Era un obiect dintr-o altă epocă, un purtător tăcut de voci și sunete de acum 30 de ani. Ce secrete puteau fi înregistrate pe acele benzi magnetice fragile? Ce povești puteau spune care să justifice existența unui bunker secret și a unei averi ascunse? Un sentiment de teamă s-a amestecat cu curiozitatea. Banii erau o soluție la problemele lor imediate, dar Elena a simțit cu o certitudine de gheață că registrele și casetele, acestea dețineau adevăratul secret, adevărata valoare și adevăratul pericol. Stând pe podeaua rece a bunkerului, înconjurată de o avere în valută veche și de dovezi ale unui trecut necunoscut, Elena a simțit că lumea ei s-a schimbat irevocabil. Nu mai era doar o mamă singură și șomeră, luptând pentru supraviețuire. Acum era păstrătoarea unui secret. Un secret greu, legat în piele și înregistrat pe bandă magnetică. A privit banii, apoi a privit registrele. Banii îi puteau cumpăra o casă, haine noi, mâncare pentru copii. Îi puteau oferi siguranță. Dar registrele și casetele, ce ofereau ele? Justiție? Pericol? Răspunsuri la întrebări pe care nici măcar nu știa că le are? A strâns în mână o casetă rece, cu data scrisă pe ea. Simțea greutatea ei, nu doar fizică, ci și istorică. Tocmai descoperise o capsulă a timpului, dar nu una plină de amintiri inocente, ci una care părea să ascundă o poveste întunecată și complicată. Misterul
abia începuse. Prima nevoie, cea mai urgentă, nu era mâncarea sau apa, ci un sunet, o voce din trecut. Elena a ascuns cea mai mare parte a banilor înapoi în seif, păstrând doar câteva bancnote vechi, mototolite, pe care le-a strecurat în buzunar. O senzație ciudată de profanare a cuprins-o. Folosea banii victimei pentru a descoperi crima. Lăsându-i pe Leo și Sofia cu instrucțiuni stricte să nu iasă din buncăr, a plecat spre oraș. Călătoria cu autobuzul înapoi spre civilizație a fost ca o trezire dintr-un vis febril. A coborât la un talcioc zgomotos, un purgatoriu de obiecte uitate. Mirosul de mici sfârâind se amesteca cu cel de haine vechi și metal ruginit. A găsit ce căuta la un bătrân cu ochi ageri. Un casetofon portabil, ieftin, din plastic negru, zgâriat și uzat. A plătit fără să negocieze. A cumpărat un pachet de baterii și s-a grăbit înapoi spre depozit, strângând în mână mașina timpului ei ieftină, cu inima bătându-i ca un clopot de alarmă. Nu mai era o mamă disperată, era un detectiv la limita nebuniei. Întoarsă în tăcerea de mormânt a buncărului, ritualul a început. Copiii o priveau în tăcere, simțind solemnitatea momentului. Elena a șters praful de pe casetofon cu mâneca hainei, un gest aproape preoțesc. A desfăcut pachetul de baterii cu degete tremurânde și le-a așezat în lăcașurile lor. Apoi a luat prima casetă. Plasticul era rece și netted. Pe eticheta îngălbenită, scrisul caligrafic, aproape elegant, anunța o dată, 14 octombrie 1992. A simțit un fior rece. Aceasta era o fereastră spre o zi anume, o zi care pentru cineva fusese, poate, ultima. A deschis capacul casetofonului, care a scos un scârțâit de protest. A așezat caseta înăuntru cu o grijă infinită, ca și cum ar fi fost o relicvă fragilă. A închis capacul, a tras aer adânc în piept și, cu o mișcare sacadată, a apăsat butonul mare, dreptunghiular, pe care scria Play. Sunetul mecanic, un clac puternic, a răsunat în încăpere ca o sentință. Momentul adevărului sosise. Primul sunet nu a fost o voce, ci un șuierat. Fâșâitul lung și constant al benzii magnetice, un sunet dintr-o epocă dispărută, umplea acum buncărul, creând o tensiune aproape insuportabilă. Era zgomotul timpului însuși, 30 de ani de tăcere derulându-se în fața lor. Elena își ținea respirația, ochii fixați pe micile rotițe care se învârteau în spatele ferestrei de plastic. Secundele se târau, fiecare parcă o oră. Apoi, un zgomot a spart monotonia. Un click metalic, ascuțit, ca și cum butonul de înregistrare al unui alt aparat fusese apăsat. A urmat un moment de tăcere, apoi un bărbat și-a adres vocea. Un sunet gutural, uscat. Înregistrarea era crudă, neprelucrată, lipsită de orice filtru. Era ca și cum ar fi fost acolo, în cameră cu ei, invizibili. Aerul a devenit brusc mai rece, mai greu. Elena a simțit cum îi se face pielea de găină pe brațe. Ceva teribil era pe cale să se întâmple. Putea simți asta în aerul stătut al buncărului. Apoi a început. O voce de bărbat, încărcată de un accent puternic, slav, a început să vorbească. Nu era o conversație, era o rugăminte. Cuvintele se poticneau, se amestecau, purtând greutatea unei disperări absolute. Vă rog, domnule, am familie. Soția, fetița, așteaptă. Nu mai am nimic. Asta a fost tot. Vocea era sugrumată de plâns, întreruptă de respirații sacadate, gâfâite, care sunau dureros de aproape. Puteai auzi teroarea pură din fiecare silabă, umilința unui om redus la a cerși pentru viața lui. Se simțea intimitatea brutală a unui moment care nu ar fi trebuit niciodată auzit de alții. Elena a întins instinctiv o mână și a acoperit urechea Sofiei, deși știa că era prea târziu. Groaza din acea voce se impregnase deja în pereții de beton ai buncărului, o pată sonoră care nu se va mai curăța niciodată. A simțit un gust amar în gură, gustul fricii altcuiva, servită rece după 30 de ani. O pauză. Apoi, o a doua voce a tăiat aerul, la fel de tăioasă și de rece ca o lamă de bisturiu. Era calmă, articulată, cu o dicție perfectă și o tonalitate aproape muzicală. O voce care inspiră încredere, vocea unui doctor sau a unui profesor. Dragul meu Dimitri, a spus vocea, cu o familiaritate batjocoritoare.
Nimic în viață nu este gratuit. Documentele nu sunt gratuite. Trecerea spre Occident are un preț pe care, din fericire pentru dumneata, îl poți plăti. Nu era nicio urmă de emoție în inflexiunile vocii, nicio compasiune, nicio furie. Doar o răceală absolută, o logică de prădător. Era vocea unui om care nu negocia, ci doar enunța termenii unei realități pe care el însuși o crease. Elena a simțit cum sângele îi îngheață în vene. Era o voce care nu putea fi uitată, o voce care se lipea de suflet ca o otravă. Era vocea monstrului, iar ecoul ei umplea acum micul lor adăpost, profanându-l. Un val de greață, fierbinte și acidă, i-a urcat Elenei în gât. Și-a dus mâna la gură, luptându-se să nu vomite pe podeaua rece de beton. Adevărul a lovit-o cu forța unui baros, banii din seif. Mărcile germane, dolarii americani. Nu erau o comoară, nu erau un miracol, erau banii lui Dimitri. Erau economiile de o viață ale lui Ahmed. Erau speranțele zdrobite ale sutelor de nume din registre, transformate în teancuri de hârtie murdară. Averea lor era construită pe suferință, fiecare bancnotă fiind pătată cu lacrimile și sângele unor oameni disperați, prinși într-o capcană mortală. O sudoare rece i-a brobonat fruntea. Greutatea acelor pungi de plastic a devenit brusc insuportabilă. Nu mai era o salvare, ci o condamnare, un blestem. A apăsat butonul de oprire cu o violență care aproape a rupt casetofonul. Tăcerea care a urmat a fost mai asurzitoare decât țipetele de pe bandă. Tremurând incontrolabil, a împins casetofonul deoparte și a tras spre ea unul dintre registrele legate în piele. L-a deschis la întâmplare. Paginile galbene, fragile, erau acoperite de un scris de mână impecabil, aproape robotic în perfecțiunea sa. Era contabilitatea meticuloasă a iadului. Coloane perfect aliniate, nume, origine, dată, sumă, status. Era o birocrație a suferinței, o fabrică de zdrobit speranțe, unde sufletele erau procesate cu aceeași eficiență rece cu care o corporație își numără profiturile. Fiecare rând era o viață, o familie care vânduse totul, un tânăr care fugise de război, o mamă care încerca să-și ducă copilul într-un loc sigur, toți reduși la o intrare într-un registru, la o sumă de bani și, în final, la o bifă rece, tăioasă, în coloana de status, o bifă care probabil însemna plătit și dispărut. Răul, și-a dat seama Elena, nu era întotdeauna haotic și zgomotos. Uneori era ordonat, meticulos și legat în piele neagră. Degetul ei, murdar de praf, a urmărit o linie. Nume, Farah Rahimi. Origine, Afganistan. Suma, 15.000 USD. Data, 03/11/1992. Status, a simțit un nod în gât. Farah. Poate că era o tânără de vârsta ei. Poate avea și ea copii. Ce s-a întâmplat cu ea după ce a plătit? A ajuns vreodată în Occident? Sau ultima oprire, așa cum îi spusese Arthur, era exact asta, ultima? A răsfoit paginile, nume după nume, țară după țară. Siria, Irak, Iran, Albania, Kurdistan, o geografie a disperării anilor 90. Era o operațiune de o amploare înfiorătoare, o rețea criminală care vânase cei mai vulnerabili oameni ca o haită de lupi pândind o turmă de oi rătăcite. Iar acest depozit, această ruină, fusese centrul rețelei. Buncărul nu era un simplu adăpost, era camera de tortură, biroul, seiful. Era inima întunecată a întregii operațiuni. Acum, Elena și copiii ei trăiau în inima monstrului. Un zgomot brusc, străin, a sfâșiat liniștea buncărului. Nu era vântul sau scârțâitul tablei. Era un sunet modern, precis, scârțâitul anvelopelor scumpe pe pietrișul de afară. Apoi, torsul discret al unui motor puternic care s-a oprit brusc. Tăcere! Inima Elenei a sărit o bătaie și apoi a început să bată cu o viteză nebună. Cineva era aici. Cineva care nu venise cu un autobuz șubred sau pe jos. Asta era o mașină scumpă. Instinctul de supraviețuire, ascuțit de săptămânile de teroare, a preluat controlul. Stați aici, nu scoateți niciun sunet, orice ați auzi, le-a șoptit copiilor cu o privire feroce. S-a strecurat afară din buncăr, înapoi în penumbra depozitului principal. Inima îi bătea în tâmple, fiecare bătaie un ecou al pașilor pe care se aștepta să-i audă.
S-a lipit de peretele ruginit de lângă ușa gigantică, privind printr-o crăpătură, ochii ei fiind singurul periscop în marea de rugină și frică. Prin crăpătură a văzut o scenă care nu-și avea locul acolo. O limuzină neagră, un Mercedes lucios, parcată în mijlocul mizeriei, ca un diamant într-o groapă de gunoi. Șoferul, un bărbat masiv în costum, a coborât și a deschis ușa din spate. De acolo a apărut un bărbat în vârstă, dar care se mișca cu o siguranță și o demnitate care contraziceau vârsta. Purta un palton scump, de lână și o pălărie elegantă. Chiar și de la distanță emana o aură de putere și bogăție. Părea un filantrop în vizită la o cantină a săracilor. Bărbatul și-a scos pălăria, dezvăluind un păr alb, perfect aranjat. A privit în jur la ruină, nu cu dezgust, ci cu o expresie de nostalgie distantă, ca un rege care se întoarce pe un câmp de luptă vechi. Apoi, ochii lui s-au fixat pe ușa depozitului. Elena a simțit cum un pumn de gheață îi se strânge în stomac. Era el. Nu-l văzuse niciodată, dar știa. Era proprietarul vocii de pe casetă. Bărbatul a făcut un semn discret șoferului, care a rămas lângă mașină și a pornit singur spre intrare. A împins ușa grea, care a scos un geamăt lung de protest. A pășit înăuntru, iar silueta lui s-a profilat în dreptul luminii de afară. A văzut-o pe Elena, care stătea înghețată, incapabilă să fugă sau să se ascundă. Un zâmbet cald, practicat, i s-a întins pe față. "Bună ziua!" a spus el, iar vocea lui era exact ca pe bandă, dar acum învelită în straturi de amabilitate și farmec. Era un bariton bogat, liniștitor. "Mă scuzați că vă deranjez. Numele meu este Valeriu Popescu. Sunt un dezvoltator local." S-a apropiat, pășind cu grijă printre dărâmături. "Am aflat cu surprindere că această parcelă a fost în sfârșit vândută la licitație. Nu mi-a venit să cred." Ochii lui, de un albastru pal, o scrutau cu o intensitate care o făcea să se simtă complet transparentă, goală pe dinăuntru. "Un loc absolut îngrozitor," a continuat el, clătinând din cap cu o falsă compasiune. Apoi a observat, ca din întâmplare, o păpușă ruptă lângă o cutie. "Și văd că nu sunteți singură. O doamnă cu copii, într-un astfel de loc, inima mea de părinte și bunic se frânge." Fațada lui era perfectă. Părea un salvator, un înger trimis de providență. Elena simțea cum minciuna lui groasă, lipicioasă, umple aerul. "Uitați," a spus el, schimbând tonul spre unul de afaceri, dar prietenos. "Eu dezvolt zona industrială din apropiere. Acest teren este, sincer, inutilizabil și periculos, dar face parte dintr-un plan mai mare de-al meu. Așadar, aș vrea să vă fac o ofertă ca să vă ajut să scăpați de această povară. Vă ofer pe loc acum 25.000 de lei. Considerați-o un act de caritate, o șansă la un nou început, departe de mizeria asta." Vocea lui era mieroasă, dar sub ea Elena auzea răceala metalică a prădătorului. 25.000 de lei. Suma a plutit în aerul stătut. Cu o zi în urmă, ar fi căzut în genunchi și i-ar fi sărutat mâinile pentru acești bani. Ar fi însemnat salvarea, un apartament curat, mâncare pe masă. Acum, suma era o insultă. Era prețul tăcerii. Era o fracțiune infimă din averea ascunsă la câțiva metri de ei. Dar nu asta a paralizat-o pe Elena, ci vocea lui, care se suprapunea perfect peste cea de pe casetă, creând o disonanță terifiantă în mintea ei. Monstrul de pe bandă, cel care distrugea vieți pentru mărci germane, era același om care stătea acum în fața ei, oferindu-i caritate. A simțit cum tot corpul îi se răcește, cum frica, o frică pură, viscerală, îi anulează orice alt gând. A deschis gura să spună ceva, dar niciun sunet nu a ieșit. Era prinsă în capcană, între un secret mortal și întruchiparea vie a acestuia. Văzând ezitarea ei, fațada binevoitoare a lui Valeriu a început să se crape la colțuri. Doar pentru o fracțiune de secundă, un fulger de iritare, de nerăbdare rece, i-a trecut prin ochii albaștri. Zâmbetul i s-a subțiat, devenind o linie dreaptă, lipsită de orice căldură. Omul de afaceri grăbit a înlocuit filantropul plin de compasiune. Elena, cu simțurile ascuțite de pericol, a văzut această schimbare, a văzut lupul de sub blana de oaie, a reușit să îngăime ceva, că trebuie să se gândească că este o decizie importantă,
Cuvintele ei slabe, șovăitoare, păreau să-l amuze. A pufnit ușor, un sunet disprețuitor, și a făcut un pas mai aproape de ea. Acum nu mai era nimic prietenos în postura lui. Era un prădător care își încolțea prada și care obosise să se mai joace. Aerul dintre ei s-a umplut de o tensiune electrică periculoasă. Apoi, vocea lui a coborât într-un șoptit confidențial, un ton pe care probabil îl folosise de nenumărate ori în acel bunker. Gândiți-vă bine, doamnă, dar nu prea mult. Răceala din vocea lui era o atingere fizică, ca un deget de gheață pe ceafa ei. A aruncat o privire pătrunzătoare spre interiorul întunecat al depozitului, ca și cum ar fi putut vedea prin pereți, direct la copii. Această zonă este foarte izolată, periculoasă, mai ales noaptea. A făcut o pauză, lăsând cuvintele să atârne greu în aer. O mamă singură, cu copii mici, ar trebui să fie foarte, foarte atentă. Ochii lui s-au întors spre ea, goi de orice emoție, dar plini de o amenințare de necontestat. Accidentele se întâmplă. Apoi, la fel de brusc cum a apărut, s-a întors, a urcat în mașina lui neagră și a dispărut, lăsând-o pe Elena singură, tremurând, în praful otrăvit al plecării sale. Ce ai face în locul ei? Ai păstra secretul și banii murdari pentru a-ți pune copiii la adăpost, trăind veșnic cu frica și vinovăția? Sau ai risca absolut totul, provocând un monstru puternic pentru o justiție care s-ar putea să nu vină niciodată și care te-ar putea costa chiar viața? Amenințarea lui Valeriu a rămas plutind în aerul stătut al depozitului, la fel de toxică precum praful de pe jos. Accidentele se întâmplă. Cuvintele se repetau în mintea Elenei ca un ecou sinistru, fiecare silabă o lovitură de ciocan întâmplă. A rămas înghețată mult timp după ce limuzina neagră a dispărut, cu inima bătându-i atât de tare încât simțea vibrația în tot corpul, un metronom al terorii pure. Un val de frig, care nu avea nicio legătură cu curentul din depozit, i-a cuprins trupul. Picioarele i s-au înmuiat și s-a sprijinit de un perete ruginit, aspru și rece, ca să nu cadă. Simțea cum privirea lui Valeriu, acel albastru pal și gol, încă o arde, ca și cum ar fi lăsat o urmă fizică pe pielea ei. Nu mai era o chestiune de bani sau de supraviețuire. Acum era o chestiune de viață și de moarte. Monstrul știa că ea este aici. Și acum ea știa cine este monstrul. Se simțea ca un animal mic și neajutorat, prins în vizorul unui vânător răbdător și nemilos, care se putea întoarce oricând să-și revendice prada. S-a târât înapoi în bunker, simțindu-se profanată de simpla prezența lui Valeriu în spațiul ei. A sigilat gaura din perete cu câteva bucăți de rigips, o barieră iluzorie împotriva răului, care acum avea un nume și o față. Copiii au privit-o în tăcere. Frica era o prezență fizică în încăperea mică, sufocantă. Leo, cu o maturitate bruscă, a pus o mână protectoare pe umărul Sofiei. Averea din seif, care cu câteva ore în urmă părea un miracol, acum o privea dintr-un colț ca o grămadă de șerpi veninoși. Fiecare teanc de bancnote era o mărturie a unei vieți distruse. Fiecare dolar și fiecare marcă germană erau îmbibate în suferință. Cum ar fi putut să-i folosească? Cum ar fi putut să construiască un viitor pentru copiii ei pe fundația unui cimitir? Greața i-a urcat din nou în gât. Bunkerul, care fusese un secret palpitant, se transformase într-un mormânt. Aerul stătut părea să se fi îngroșat, devenind greu de respirat, ca și cum fantomele victimelor lui Valeriu ar fi fost acolo cu ei. Orele s-au scurs într-o tăcere apăsătoare. Afară, soarele apunea, iar lumina care se strecura prin găurile din acoperiș devenea din ce în ce mai roșiatică, pictând pereții depozitului în nuanțe de sânge și rugină. Elena stătea nemișcată, ascultând. Fiecare scârțâit al metalului sub bătaia vântului, fiecare foșnet al șobolanilor printre gunoaie, fiecare zgomot îndepărtat o făcea să tresară, imaginându-și pașii grei ai lui Valeriu sau ai gorilelor sale, întorcându-se să termine ce au început. Tensiunea era un arc întins la maximum, gata să se rupă în orice secundă. A strâns în mână registrul legat în piele. Greutatea lui era reconfortantă și terifiantă în același timp. Era o dovadă, o armă, dar o armă care, dacă ar fi fost folosită greșit, s-ar fi putut întoarce împotriva ei cu o forță letală. Ce putea face ea, o femeie singură, fără niciun sprijin,
împotriva unui om atât de puternic, un om care construise un imperiu pe oasele celor ca ea și care încă se bucura de respectul societății? Pe măsură ce întunericul se adâncea, izolarea lor devenea absolută. Erau o insulă de spaimă într-un ocean de decădere industrială. Elena a aprins din nou lanterna telefonului, dar lumina slabă nu făcea decât să facă umbrele mai lungi și mai amenințătoare. S-a uitat la fețele copiilor ei, palide în lumina artificială. Vina a copleșit-o din nou. Nu doar că îi adusese în acest loc oribil, dar acum îi făcuse și ținte într-un joc periculos pe care nu îl înțelegea pe deplin. Gândul de a lua banii și de a fugi, de a dispărea undeva departe unde Valeriu nu i-ar putea găsi niciodată, a ispitit-o pentru o clipă. Să uite de registre, de casete, de fantome, să supraviețuiască. Dar imaginea bărbatului de pe casetă, cerșind pentru viața lui, și răceala din vocea lui Valeriu i-au alungat gândul. Nu putea fugi, asta ar fi însemnat să-l lase pe Valeriu să câștige din nou. Ar fi însemnat că moartea lui Dimitri, a lui Farah și a tuturor celorlalți a fost în zadar. Deodată, un sunet nou a spart monotonia vântului și a scârțâitului. Un zgomot lent, metalic, de târâre. Un zângănit ritmic, care se apropia încet de depozit. Inima Elenei a înghețat. Nu era sunetul unei mașini, era ceva mai primitiv, mai personal. A făcut semn copiilor să tacă absolut și s-a furișat din nou afară din buncăr, lipindu-se de peretele întunecat. A ajuns la crăpătura din ușa principală și a privit afară. În lumina crepusculară abia se distingea o siluetă aplecată, împingând un cărucior înalt, ruginit, plin cu fiare vechi. Era un om bătrân, slăbit de ani și de muncă grea, care se mișca cu o lentoare dureroasă prin peisajul industrial. Colecta fier vechi, comoara săracilor. Era un spectru al acestui loc, la fel de mult o parte din peisaj ca și clădirile dărăpânate. Elena a scos un suspin de ușurare, dar a rămas la pândă, neîncrezătoare în orice formă de viață în acest pustiu. El era aliatul ei neașteptat, Arthur. Bătrânul s-a oprit brusc. Chiar și în lumina slabă, ochii lui ageri, obișnuiți să caute detalii, au observat ceva ce nu se potrivea. Urmele adânci, proaspete, lăsate de anvelopele late ale Mercedesului lui Valeriu. Erau o anomalie flagrantă pe aleea plină de gropi, o cicatrice a luxului într-o lume a ruginei. S-a aplecat, atingând pământul răscolit cu degetele sale noduroase, ca un urmăritor citind semnele din pădure. Apoi și-a ridicat privirea și a scrutat fațada întunecată a depozitului. Expresia lui nu mai era una de oboseală, ci de o curiozitate precaută, ascuțită. Știa că o astfel de mașină nu avea ce să caute aici, nu fără un motiv serios. Era ca și cum ar fi văzut urmele unui rechin într-un iaz de la țară. Ceva era profund în neregulă. A lăsat căruciorul să se sprijine de un stâlp și a pornit, cu pași târșâiți, dar hotărâți, spre intrarea întunecată a depozitului, atras de misterul pe care îl simțea în aer. Elena l-a urmărit apropiindu-se, cu inima bătându-i din nou cu putere. Era doar un bătrân, dar după vizita lui Valeriu, orice străin era o potențială amenințare. Când a ajuns la ușa care scârțâia, bătrânul s-a oprit. Nu a încercat să intre, doar a stat acolo, privind în penumbra dinăuntru. "E cineva aici?" a întrebat el, iar vocea lui era aspră și răgușită, ca metalul pe care îl aduna. "Am văzut urmele, mașină scumpă, nu-i de bine." Cuvintele lui, simple și directe, purtau greutatea unei înțelepciuni câștigate cu greu. Elena a rămas tăcută, ascunsă în umbră. Dar bătrânul a insistat, cu o blândețe neașteptată. "Nu vreau să fac rău. Numele meu e Arthur. Locuiesc aici, în baraca de la capătul liniei, de 30 de ani. Știu locul ăsta. Știu ce se întâmplă aici când vin mașini scumpe." Ultima frază a fost cea care a convins-o pe Elena să iasă din ascunzătoare, ca un animal care iese timid din vizuină. Disperarea a împins-o să facă un gest nebunesc. Tremurând, a ieșit în lumina slabă. Arthur s-a tras un pas înapoi, surprins să vadă o femeie și nu vreun infractor. I-a văzut fața palidă, ochii mari, terorizați. Fără să spună un cuvânt, Elena a scos telefonul. A căutat rapid pe internet numele Valeriu Popescu Dezvoltator și, cu o mână nesigură, i-a arătat bătrânului prima fotografie care a apărut, chipul zâmbitor, filantropic, al lui Valeriu la un eveniment caritabil. Reacția lui Arthur a fost instantanee și viscerală.
Culoarea i-a fugit din obraj, lăsând în urmă o paloare cadaverică. Ochii i s-au mărit de groază și neîncredere. A dus o mână la gură, ca și cum ar fi vrut să oprească un strigăt. A făcut un pas înapoi, apoi încă unul, clătinându-se, de parcă imaginea de pe ecran ar fi fost o lovitură fizică. El a șoptit, vocea fiindu-i un gâfâit. Dumnezeule mare, el. Recunoașterea era absolută. Era frica pură a unui om care vede o fantomă din trecutul său cel mai întunecat. Valeriu, a repetat Artur, numele sunând ca un blestem pe buzele lui. S-a uitat de la telefon la depozitul întunecat, apoi înapoi la telefon, ca și cum ar fi încercat să împace două realități imposibile. Deci, încă vine aici. Frica din ochii lui s-a transformat într-o oroare profundă. S-a apropiat de Elena cu o urgență bruscă în mișcări. A apucat-o de braț cu o mână surprinzător de puternică. Fată, trebuie să pleci de aici. Acum, tu și copiii tăi nu înțelegi unde te-ai băgat. Apoi, cuvintele care aveau să lege totul au ieșit din gura lui într-o șoaptă conspirațională, febrilă. În anii 90, când totul era un haos, noi, cei care trăiam pe aici, aveam un nume pentru locul ăsta. Nu-i spuneam depozitul, îi spuneam ultima oprire. Cuvintele au lovit-o pe Elena cu forța unui glonț, confirmându-i cele mai negre presimțiri. Acesta nu era doar un depozit abandonat, era un loc cu o istorie, o poreclă și, cel mai probabil, cu propriile sale fantome. Un fior de gheață i-a coborât pe șira spinării Elenei, mai rece decât orice amenințare a lui Valeriu. De ce ultima oprire?" a întrebat ea, cu vocea abia un murmur. Artur a privit în jur, ca și cum pereții ar fi avut urechi, chiar și după atâția ani. Apoi a început să povestească, iar vocea lui răgușită era acum coloana sonoră a trecutului. A vorbit despre anii 90, despre tranziția haotică, despre fabricile care se închideau și despre valurile de refugiați care treceau prin țară, oameni disperați, fără acte, invizibili pentru sistem, care căutau o cale spre o viață mai bună în Occident. Erau prada perfectă. Nimeni nu le-ar fi simțit lipsa, nimeni nu ar fi pus întrebări. Erau fantome, chiar și atunci când erau în viață. Povestea lui nu era una de istorie generală, era personală, trăită, iar fiecare cuvânt era încărcat de o durere veche, dar nevindecată. Aerul din jurul lor a devenit mai greu, saturat de amintirile pe care le evoca. Am avut un prieten, a continuat Artur, cu ochii pierduți în întunericul depozitului. Îl chema Iuri, un băiat bun din Basarabia, tâmplar de meserie, fugise de război. Tot ce voia era să ajungă în Germania, unde îl aștepta un văr. Avea o fetiță pe care nu o văzuse niciodată. Vocea i s-a frânt pentru o clipă. A strâns bani tot ce a putut, vânzând mici sculpturi din lemn. A auzit de un om mare, un om cu relații, care îl putea ajuta cu acte false și cu trecerea. Un om care avea biroul aici. A arătat cu o mână tremurândă spre clădirea monstruoasă. Iuri era speriat, dar și plin de speranță. Mi-a spus: Artur, asta e ultima mea oprire înainte de libertate. Na. Elena a simțit cum un nod îi se formează în gât. Poveștile din registre prindeau viață, primeau nume și chipuri. Iuri, unul dintre multele nume, acum cu o istorie, cu o familie, cu o speranță zdrobită. Acesta era elementul uman care lipsea din datele reci ale extorcării. El am așteptat, a șoptit Artur, cu lacrimi în ochi. Am stat ascuns după niște butoaie la capătul aleii. L-am văzut cum intră. Era seară, la fel ca acum. Am așteptat o oră, 2, toată noaptea. Iuri nu a mai ieșit niciodată. Tăcerea care a urmat a fost mai grea decât orice cuvânt. A fost tăcerea unei vieți dispărute, a unei speranțe îngropate în spatele acestor pereți de metal și beton. Dar am văzut mașina, o limuzină neagră, la fel ca cea pe care ai descris-o. A ieșit târziu în noapte, fără grabă. Și în ea era el, Valeriu, mai tânăr, dar la fel de arogant. L-am văzut la geam. A fost ultima dată când cineva a folosit locul ăsta pentru afaceri. Apoi, totul s-a oprit. Povestea lui Artur era piesa finală, cea care lega crima de criminal, locul de victimă. Registrele, casetele, banii, totul avea acum un sens teribil, iar Elena stătea chiar în mausoleul unde Iuri și atâția alții își găsiseră sfârșitul.
Decizia ei a devenit clară ca cristalul. Nu mai era vorba de ea, era vorba de Yuri. Chiar în acel moment, ca un răspuns sinistru la mărturisirea lui Arthur, 2 fascicule de lumină au tăiat brutal întunericul de la capătul aleii. Un motor puternic, dar greoi, de dubă, a rupt tăcerea nopții. Anvelopele au scrâșnit pe pietriș, oprindu-se exact în fața depozitului, lângă urmele lăsate mai devreme de Mercedes. Farurile puternice au inundat fațada clădirii într-o lumină albă, spectrală, transformând fiecare pată de rugină într-o umbră monstruoasă. "Sunt aici!" a gâfâit Arthur, împingând-o pe Elena înapoi în întuneric. "Fugi! Ia copiii și fugi!" 2 uși metalice de la dubă s-au trântit cu un zgomot care a răsunat ca o împușcătură. 2 siluete masive, 2 bărbați îmbrăcați în negru, au coborât și s-au profilat în lumina farurilor. Nu mai era nicio urmă de subtilitate sau fațadă. Valeriu renunțase la jocul de a filantropul. Trimisese lupii. Climaxul începuse. Elena a alergat înapoi în bunker, cu inima bătându-i să-i spargă pieptul. Adrenalina i-a anulat orice urmă de frică, lăsând loc doar unui instinct animalic de a-și proteja puii. "Leo, Sofia, repede, tăcere absolută!" le-a șoptit, împingându-i în cel mai întunecat colț al încăperii. A auzit afară un zgomot puternic, un bubuit metalic, urmat de geamătul prelung al ușii principale a depozitului fiind forțată. Au intrat pașii lor grei, apăsați, răsunau pe podeaua de beton, acompaniind fasciculele puternice ale lanternelor care măturau haosul din interior, ca niște ochi de ciclop în căutarea prăzii. "Știm că ești aici, cu coană," a strigat una dintre voci, o voce groasă, brutală. "Domnul Valeriu e un om generos. Ți-a făcut o ofertă bună, n-ar fi trebuit să o refuzi. Fă lucrurile mai simple pentru toată lumea și ieși afară." Amenințarea era goală de orice finețe. Era o promisiune de violență. Elena și copiii stăteau ghemuiți în bunker, abia îndrăznind să respire. Auzeau bărbații cum se mișcă prin depozit, cum răstoarnă grămezi de fiare vechi, cum înjură în întuneric. Fiecare zgomot era o tortură, o apropiere de inevitabil. Lumina lanternelor se juca pe pereții exteriori ai bunkerului, trecând peste gaura acoperită sumar cu rigips. O pauză. Tăcere. Apoi o voce triumfătoare. "Aha, ia te uită ce avem noi aici." Șoricelul și-a făcut gaură în perete. Unul dintre bărbați a lovit cu piciorul în rigips, care s-a sfărâmat cu un zgomot sec. O rază de lumină a pătruns în bunker, orbindu-i pentru o clipă. Erau descoperiți. Capcana se închisese. Acum nu mai aveau unde să se ascundă. Auzeau cum bărbații încep să dărâme peretele fals cu o violență metodică, bucată cu bucată, apropiindu-se de ei. Era doar o chestiune de secunde până când aveau să ajungă la ei. În acea clipă de panică absolută, mintea Elenei a lucrat cu o claritate de gheață. Nu puteau lupta, nu puteau negocia. Singura lor șansă era o diversiune. O singură șansă. Ochii ei au fugit prin depozit, prin gaura din ce în ce mai mare. Și atunci l-a văzut. La câțiva metri de intrarea în bunker se înălța un raft metalic imens, ruginit și instabil, încărcat până la refuz cu piese grele de motor, blocuri de metal și alte fiare vechi, rămășițe ale trecutului industrial al locului. Era o structură precară, un gigant adormit care se clătina la cea mai mică atingere, un plan disperat. Sinucigaș i-a încolțit în minte. S-a întors spre Leo. Ochii lui, deși plini de frică, ardeau de o furie protectoare. I-a șoptit planul într-o singură frază rapidă, arătând spre raft. Leo a înțeles imediat. A dat din cap, cu fața palidă, dar cu maxilarul încleștat. Nu aveau de ales. Era singura lor mișcare posibilă pe această tablă de șah mortală. Au așteptat momentul perfect. Bărbații aproape dărâmaseră tot peretele fals. Unul dintre ei, mai masiv, s-a aplecat să se strecoare prin gaură, cu lanterna îndreptată direct spre ei. "Gata cu joaca de avați ascunselea," a mârâit el. În acea fracțiune de secundă, în timp ce amândoi erau concentrați pe intrarea în bunker, Elena a strigat, "Acum!" Ea și Leo au țâșnit afară din ascunzătoare și s-au aruncat cu toată greutatea lor, cu toată disperarea lor, în baza raftului metalic. Structura a scos un geamăt sinistru de protest, s-a clătinat pentru o secundă, care a părut o veșnicie, apoi a început să se prăbușească.
Prăbușirea a fost un cataclism de sunet și furie. Un vacarm asurzitor de metal contorsionat, de piese grele care se loveau de beton, a zguduit întregul depozit, ridicând un nor gros de praf și rugină. A fost ca și cum monstrul de metal al depozitului s-ar fi trezit la viață pentru o ultimă zvârcolire. Un strigăt gutural, sugrumat de durere și surpriză, s-a auzit din mijlocul haosului. Cel de-al doilea bărbat, care stătea mai aproape de raft, fusese prins. Nu fusese strivit complet, dar o parte a structurii se prăbușise peste picioarele lui, prinzându-l sub o tonă de fier vechi. Colegul său, cel care încerca să intre în buncăr, s-a întors, orbit pentru o clipă de norul de praf și complet dezorientat de zgomotul asurzitor. Aceasta era diversiunea lor, fereastra lor de câteva secunde. O șansă plătită cu un risc enorm. Elena nu a ezitat, nu a privit înapoi să vadă pagubele. A acționat pe pilot automat, mânată de adrenalină pură. S-a repezit înapoi în buncăr, unde Sofia stătea ghemuită și plângea în tăcere. Timpul părea să se fi dilatat, fiecare mișcare fiind executată cu o precizie lentă de coșmar. Fiecare secundă era prețioasă. Știa că nu poate lua totul. Banii nu contau. Dovezile, da. Mâna ei a zburat spre teancul de comori blestemate. A apucat cel mai gros registru legat în piele, cel pe care îl studiase, cel care conținea sute de nume. Degetele ei au mai cules la întâmplare o mână de casete audio din cutia de carton. Erau reci și pătrate în palma ei, mici bombe cu ceas din trecut. A apucat-o pe Sofia de mână, strângând-o cu o forță care probabil o durea. "Leo, acum!" a strigat ea. Bărbatul rămas teafăr începuse deja să-și revină din șoc și se îndrepta furios spre ei, înjurând printre dinți. Nu mai aveau timp, nu exista cale de întoarcere, doar înainte. Spre singura cale de scăpare pe care o cunoșteau, o speranță fragilă într-un ocean de pericole. Fuga lor pentru viață și pentru dreptate tocmai începuse. "Pe aici!" a strigat Leo, conducându-i. Arthur, în scurta lui conversație, îi menționase întreagăt o veche spărtură în peretele din spate, pe unde obișnuia să intre în copilărie înainte ca locul să devină blestemat. Era o amintire, o informație aruncată la întâmplare, care acum valora mai mult decât toată averea din seif. Au alergat prin depozitul întunecat, ocolind grămezi de molozi și umbre care păreau să prindă viață. În spatele lor auzeau înjurăturile bărbatului și gemetele celui prins sub fiare. Zgomotul pașilor lor disperați răsuna pe beton, un ritm haotic al evadării. Elena o strângea pe Sofia la piept, în timp ce cu cealaltă mână ținea strâns registrul și casetele, relicvele lor sfinte și periculoase. Fiecare pas era o rugăciune, fiecare respirație gâfâită, un imn al supraviețuirii. Era o familie mică și ruptă, fugind de monștri într-un labirint de rugină și întuneric. Leo a găsit gaura. Era o deschizătură joasă și neregulată în peretele de tablă ondulată din spate, parțial acoperită de buruieni și sârmă ruginită. O ieșire de serviciu spre nicăieri, spre câmpul viran și întunecat din spatele zonei industriale. Fără să ezite, Leo s-a strecurat afară. Apoi a ajutat-o pe Elena să o împingă pe Sofia prin deschizătura strâmtă. Tabla ruginită i-a agățat haina Elenei, rupând-o cu un sunet aspru. Pentru o secundă a crezut că s-a blocat. Panica i-a urcat în gât. A tras cu toată puterea și s-a smucit afară, căzând în genunchi pe pământul umed și rece de afară. Aerul nopții, proaspăt și tăios, i-a umplut plămânii, un contrast brutal cu aerul stătut și prăfuit al depozitului. Erau liberi. Dar nu erau în siguranță, nu încă. În spate au auzit un zgomot puternic. Bărbatul rămas liber trăsese un foc de armă în aer, un urlet de furie și frustrare. Fără să se uite înapoi, au început să alerge. Au alergat prin întunericul aproape total al câmpului viran, împiedicându-se de mărăcini și de resturi de construcții ascunse în iarba înaltă. Vântul rece le biciuia fețele, amestecându-se cu lacrimile de frică și de efort. Singura lor călăuză era o lumină slabă, pâlpâind în depărtare. O singură lumină într-un ocean de beznă. Era baraca lui Arthur. Un bec chior atârna deasupra unei uși care acum părea un far, un port sigur într-o furtună dezlănțuită. Au alergat spre acea lumină cu ultima fărâmă de energie pe care o mai aveau, cu plămânii arzând și cu picioarele grele ca plumbul. În spatele lor
Depozitul era o siluetă neagră, monstruoasă, pe fundalul cerului înnorat. Lăsau în urmă cușca, mormântul, dar și coșmarul care acum îi urmărea, liber și furios. Cursa lor abia începuse. Au ajuns la ușa barăcii gâfâind, la limita colapsului. Elena a bătut cu pumnul în lemnul putrezit, strigând numele lui Artur. Ușa s-a deschis imediat, de parcă bătrânul ar fi stat lipit de ea, așteptând. I-a tras înăuntru, în căldura și mirosul de fum de lemn al micii sale locuințe, și a zăvorât ușa în urma lor. În interior, spațiul era înghesuit, dar curat. O sobă mică de tuci trosnea vesel într-un colț, aruncând umbre dansante pe pereții acoperiți cu unelte vechi și calendare îngălbenite. Pentru o clipă au fost în siguranță. O siguranță fragilă, temporară, dar suficientă pentru a-și trage sufletul. Elena a căzut în genunchi, strângând-o pe Sofia în brațe, în timp ce Leo s-a prăbușit pe un scaun, cu capul în mâini, tremurând incontrolabil. Artur i-a privit cu ochi triști, înțelegători. Știa că nu se terminase. De fapt, abia acum începea partea cea mai grea. Elena a așezat pe masă, sub lumina slabă a becului, registrul și casetele. Obiectele păreau deplasate în sărăcia umilă a barăcii lui Artur. Erau dovezi ale unei lumi complet diferite, o lume a lăcomiei și a violenței, care acum invadase și acest mic refugiu. Artur s-a uitat la ele, apoi la fața hotărâtă, dar epuizată a Elenei. "Ai făcut ce trebuia," a spus el cu vocea joasă. "Dar acum trebuie să fim deștepți. Valeriu nu o să se oprească. Va întoarce fiecare piatră să vă găsească. Nu mai sunteți în siguranță nicăieri în orașul ăsta, nu singuri." Cuvintele lui erau sobre, lipsite de orice iluzie. Adevărul era crud și simplu. Provocaseră un om puternic, îi furaseră secretele și acum erau vânați. Bătălia pentru supraviețuire se transformase într-un război deschis, iar ei erau soldații de pe linia întâi, slab înarmați, dar purtând cu ei cea mai puternică dintre arme, adevărul. Artur s-a ridicat și a început să se plimbe prin încăperea mică, cu mâinile la spate. Mintea lui, ascuțită de decenii de supraviețuire la marginea societății, căuta o soluție, o cale de ieșire. Apoi s-a oprit. O idee a apărut să ilumineze fața brăzdată de riduri. "Există cineva," a început el ezitând, "un avocat, unul dintre cei buni, din vechea gardă. În anii 90 a încercat să ajute câțiva refugiați, a dat de pereți peste tot. A rămas cu un gust amar. A investigat cazuri de dispariții din perioada aia, dar nu a avut niciodată dovezi, doar zvonuri și uși trântite în nas. S-a uitat la registru și la casete. Până acum, o scânteie de speranță, prima după mult timp, s-a aprins în ochii Elenei. Un aliat, o cale legală, o șansă reală de a lupta. Nu mai erau singuri. Aveau un paznic al istoriei și, poate, un campion al justiției. Pe măsură ce adrenalina se scurgea din corpul ei, epuizarea a lovit-o pe Elena cu toată forța. Tremura, nu doar de frig, ci și de șocul evenimentelor. A privit mâinile care țineau strâns registrul. Erau mâinile unei croitorese, acum murdare de praf, rugină și sângele metaforic al unui trecut pe care îl dezgropase. Viața ei se schimbase complet în doar câteva zile. Trecuse de la disperarea sărăciei la teroarea unui thriller mortal. Nu știa ce va aduce ziua de mâine, dacă vor apuca să o vadă. Dar, în timp ce o ținea strâns pe Sofia și îl privea pe Leo, care începuse să-și revină, a simțit o nouă forță crescând în ea. Nu mai era o victimă, nu mai era o fugară, era o martoră. Și, cu ajutorul lui Artur și al dovezilor pe care le salvase, poate, doar poate, avea să devină și un instrument al justiției. Bătălia abia începuse, iar ea era gata să o ducă până la capăt. Artur a scos un telefon vechi, cu butoane, dintr-un sertar și a început să caute un număr scris pe o bucată de hârtie îngălbenită. Fiecare gest al său era lent, deliberat. Sunetul degetelor sale apăsând pe taste era singurul zgomot, pe lângă trosnetul focului. Elena aștepta, cu inima strânsă. Acesta era punctul de cotitură. Apelul acesta putea să le schimbe soarta, să îi arunce și mai adânc în pericol sau să le deschidă o ușă spre salvare. L-a auzit pe Artur vorbind la telefon, cu o voce joasă, urgentă, explicând fragmentar situația, folosind cuvinte cheie: ultima oprire, dovezi, Valeriu. A urmat o pauză lungă,
în care Artur doar a ascultat. Apoi a dat din cap și a spus: „Înțeleg, venim acum." A închis telefonul și s-a întors spre Elena. „Ne așteaptă," a spus el, „dar trebuie să plecăm imediat, înainte să se lumineze de ziua." Noaptea era încă aliatul lor. O noapte lungă și plină de pericole, dar care purta în ea promisiunea unui nou început. Cu o urgență rece, născută din 10 de ani de frustrare, avocatul a început să orchestreze următorii pași. Folosind vechiul său telefon cu disc, a contactat un singur om, un procuror de la DICOT, un vechi aliat din bătălii juridice trecute, un om pe care știa că se poate baza. Conversația a fost scurtă, criptică, dar plină de greutate. Numele lui Valeriu, rostit în șoaptă, a fost suficient. În mai puțin de o oră, o mașină neagră, fără însemne, a oprit într-o stradă lăturalnică, la câteva blocuri de baraca lui Artur. Elena, tremurând, dar hotărâtă, a fost urcată împreună cu copiii ei pe bancheta din spate. Artur a venit cu ei, refuzând să o lase singură. În timp ce mașina se îndepărta în noapte, Elena a privit în urmă la baraca modestă care fusese un far de speranță. Știa că intrase într-o lume nouă, o lume a caselor conspirative și a martorilor protejați, o lume din care nu mai exista cale de întoarcere. A strâns la piept registrul și casetele, singura ei legătură cu iadul din care evadase și singura ei armă. Avocatul nu a mers cu ei, misiunea lui era alta. Cu o geantă de piele în care se aflau cele mai incriminatoare dovezi, s-a îndreptat direct spre sediul DICOT. Acolo, într-o sală de ședințe sterilă, sub lumina rece a neoanelor, a desfășurat harta întunecată a imperiului lui Valeriu. Procurorii, inițial sceptici, au rămas tăcuți pe măsură ce dovezile se acumulau. Registrul, cu contabilitatea sa macabră, a fost analizat de grafologi. Casetele, cu vocile lor fantomatice, au fost ascultate cu căști, în tăcere mormântală. Fiecare nume din registru era verificat în arhive vechi, prăfuite, ale cazurilor de persoane dispărute din anii 90. Un puzzle terifiant prindea contur. Povestea Elenei, coroborată de mărturia lui Artur, era liantul care lega totul. În zorii zilei, decizia a fost luată. Nu era doar un caz de extorcare. Era o operațiune de crimă organizată, cu posibile acuzații de crimă și crime împotriva umanității. Mandatele au fost emise. Mașinăria greoaie, dar implacabilă, a justiției se pusese în mișcare. Operațiunea de capturare a fost declanșată la apus, ora la care prădătorii ies la vânătoare. Zeci de ofițeri ai trupelor speciale, mascați și puternic înarmați, au înconjurat în tăcere vila opulentă a lui Valeriu. Liniștea cartierului de lux a fost spartă de sunetul ascuțit al exploziilor controlate, care au aruncat în aer porțile masive și ușile blindate. În câteva secunde, sanctuarul de bogăție și putere al lui Valeriu a fost transformat într-o zonă de război. Ofițerii au năvălit înăuntru, strigătele lor autoritare răsunând pe pereții acoperiți cu mătase și tablouri scumpe. L-au găsit pe Valeriu în biroul său, la fel de surprins și de neajutorat ca o insectă prinsă sub un pahar. Fațada lui de filantrop s-a spulberat, lăsând la vedere un bătrân speriat și patetic. Clicul metalic al cătușelor care i-au fost puse pe mâinile ce semnaseră odată sentințe la moarte a fost sunetul care a pus capăt unei ere de teroare. Arestarea sa, filmată de echipele de știri alertate strategic, a fost știrea de deschidere a tuturor jurnalelor. Scandalul a fost de proporții seismice. Povestea ultimei opriri a acaparat atenția publică. Ziarele au publicat fragmente din registrele morții, iar posturile de radio au difuzat, cu avertismente, scurte secvențe din casetele audio. Chipul lui Valeriu, odată asociat cu caritatea și succesul, a devenit simbolul putreziciunii ascunse sub fațada respectabilității. Pentru Elena, lunile care au urmat au fost un carusel de emoții. Protejată într-o locație sigură, a fost supusă unor interogatorii lungi, dar corecte. A povestit totul de nenumărate ori, fiecare detaliu fiind verificat și contrverificat. Terapia și consilierea i-au ajutat pe ea și pe copii să proceseze trauma. Treptat, frica a început să fie înlocuită de un sentiment de putere. Nu mai era o victimă. Era martorul cheie în procesul secolului, vocea care vorbea în numele a sute de suflete reduse la tăcere. Procesul a fost lung și anevoios.
Avocații scumpi ai lui Valeriu au încercat orice tertip pentru a o discredita pe Elena, dar dovezile erau copleșitoare. Registrul, casetele și mărturia plină de demnitate a lui Arthur au format un zid de netrecut. Într-o zi, înainte de a depune mărturie, avocatul Elenei i-a explicat o lege veche, rar folosită, menită să încurajeze cetățenii să lupte împotriva crimei organizate. Legea stipula că o parte din bunurile confiscate de la infractori puteau fi acordate prin hotărâre judecătorească celor care au contribuit decisiv la prinderea lor. Nu te gândi la asta acum, i-a spus el. Concentrează-te pe a spune adevărul. Dreptatea pentru Iuri și ceilalți este cea mai importantă. Elena a intrat în sala de judecată nu ca o femeie care caută o recompensă, ci ca un soldat care livrează lovitura finală într-un război început cu mult timp în urmă. Verdictul a venit într-o zi ploioasă de toamnă. Vinovat. Pentru toate capetele de acuzare. Valeriu Popescu, la aproape 80 de ani, a fost condamnat la închisoare pe viață, fără posibilitatea de eliberare condiționată. În sala de judecată a fost o tăcere grea, urmată de suspine de ușurare din partea câtorva rude ale victimelor, găsite după decenii. Elena a plâns în tăcere, nu de bucurie, ci de eliberare, o greutate imensă pe care nici nu realizase că o poartă îi se ridicase de pe suflet. Câteva săptămâni mai târziu a primit o nouă înștiințare oficială. Judecătorul, în sentința sa, activase legea menționată de avocat. Statul confiscase întreaga avere a lui Valeriu, inclusiv banii din depozit, iar o parte substanțială din valoarea oficială a acelor bani îi era acum acordată ei, legal și irevocabil. Nu erau bani murdari, erau despăgubiri, era prețul pe care sistemul îl punea pe dreptate. Transformarea a fost totală, dar nu în modul în care și-ar fi imaginat cineva. Elena nu a cumpărat un palat și nu și-a acoperit copiii în diamante. Primul lucru pe care l-a făcut a fost să cumpere o casă modestă, dar însorită, cu o mică grădină, într-un cartier liniștit. O casă unde mirosul de pământ ud după ploaie înlocuise mirosul de mucegai. O casă unde sunetul râsului Sofiei, care alerga după un fluture, înlocuise scârțâitul șobolanilor. L-a înscris pe Leo la meditații, iar băiatul, eliberat de povara grijilor, a început să exceleze, redescoperind bucuria de a învăța. L-a adus pe Arthur să locuiască într-o anexă a casei, refuzând să-l lase să mai trăiască în baraca lui singuratică. Bătrânul, pentru prima dată în 30 de ani, avea o familie și o grădină de care să se îngrijească. Contrastele cu viața de dinainte erau mici, dar profunde. Un frigider mereu plin, facturi plătite la timp, luxul de a dormi o noapte întreagă fără frică. Și-a deschis propriul mic atelier de croitorie într-un spațiu închiriat în centrul orașului. L-a numit Atelierul Elenei. Nu era o afacere mare, dar era a ei. Sunetul constant și ritmic al noii sale mașini de cusut era coloana sonoră a noii sale vieți. Un sunet al creației, al independenței, al demnității recâștigate. Mâinile ei, odată tremurânde și goale, erau acum ocupate să creeze frumos. A angajat 2 femei, mame singure ca și ea, oferindu-le un salariu corect și un mediu de lucru respectuos. Dar cea mai mare transformare a fost cea interioară. Nu a uitat niciodată de unde a plecat. Folosind o parte din banii primiți, a înființat împreună cu avocatul ei Fundația Ultima Șansă, dedicată oferirii de asistență juridică gratuită refugiaților și imigranților vulnerabili. Banii, născuți din exploatarea celor fără apărare, erau acum folosiți pentru a-i proteja pe cei la fel ca ei. Cercul se închisese. Într-o duminică după amiază, la un an după arestarea lui Valeriu, scena din casa Elenei era una de o normalitate aproape dureroasă în simplitatea ei. Elena servea o masă plină de bucate, nu o cină fastuoasă, ci o masă de familie. Mirosea a sarmale și a cozonac proaspăt. Sofia îi arăta lui Arthur un desen colorat. Leo dezbătea aprins cu avocatul despre un articol din ziar. Râsetele și vocile umpleau casa, alungând pentru totdeauna fantomele trecutului. Elena s-a oprit o clipă, cu o farfurie în mână, și a privit scena. A privit fețele celor dragi, luminate de soarele care intra pe fereastră. O lacrimă i s-a prelins pe obraz, dar de data aceasta nu era o lacrimă de durere sau de frică, era o lacrimă de recunoștință pentru a doua șansă.
pentru viața pe care nu doar că o supraviețuise, ci pe care o reconstruise, bucată cu bucată, mai puternică și mai frumoasă decât înainte. Călătoria Elenei de la pragul disperării absolute, numărând ultimii bani într-un apartament rece, până la a deveni un instrument al justiției și un simbol al speranței, este o dovadă a puterii incredibile a spiritului uman. Ne arată că, uneori, cele mai întunecate locuri ascund nu doar monștri, ci și semințele propriei lor distrugeri, așteptând ca persoana potrivită, cu suficient curaj, să le aducă la lumină. Dreptatea poate fi lentă, poate fi amânată, dar atunci când vine, poate schimba lumea, o viață la un moment dat. Povestea ei ne reamintește că în fiecare dintre noi există potențialul de a lupta împotriva nedreptății, indiferent cât de copleșitoare ar părea. Dacă poveștile despre curaj, reziliență și victoria neașteptată a celor mici împotriva celor puternici vă inspiră, abonați-vă la canalul nostru. Nu veți dori să pierdeți următoarea noastră incursiune în extraordinarul ascuns în viețile oamenilor obișnuiți.